În exclusivitate pentru UVTTV, colega noastră Alexandra Codirla a stat de vorbă cu președintele Republicii Croația, Kolinda Grabar-Kitarović. Vă invităm să urmăriți interviul pentru a afla ce amintiri din studenție i-a trezit vizita în UVT, dar și ce sfaturi are aceasta pentru studenți. Excelența dumneavoastră, dați-mi voie să vă spun bine ați venit la Universitatea de Vest din Timișoara și îmi exprim totodată plăcerea pentru faptul că ați acceptat interviul televiziunii noastre UVT-TV. Excelența dumneavoastră, vă aflați în România la invitația președintelui României, Klaus Iohannis. President, His Excellency Mr. Klaus Iohannis, and has us propose of scopul este de dezvoltare și aprofundare a relațiilor bilaterale, precum și subiecte importante aflate pe agenda europeană, regională și agenda de securitate. Astăzi sunteți la Timișoara și suntem onorați de faptul că vă aflați în universitatea noastră pentru deschiderea anului universitar. Ce amintiri vă trezește atunci când vă aflați într-o universitate, mai ales când este o zi atât de importantă pentru studenți, fiind începutul noului an academic, iar holurile și aula magna sunt pline de studenți. În primul rând, mulțumesc foarte mult că m-ați invitat aici. Este o adevărată onoare și plăcere să fiu cu voi, studenții ai Universității de Vest, la începutul noului an universitar. Desigur, orice început de an universitar începe cu entuziasm, dar începutul unui nou ciclu este o perioadă importantă și specială, dar și un moment important nativ. The beginning of university is an especially important time and an especially important formative moment. My own experience, experiența mea proprie nu a fost foarte plăcută în acest sens. Am fost într-un schimb de experiență în Statele Unite și am terminat liceul tot acolo. Am fost senior. A fost o școală academică bună, dar, cum știm, școlile cumpărau caractere. Și asta o să vorbesc astăzi și, de asemenea, despre opening remarks. A fost foarte deschis la minte, foarte inclusiv, nu a existat nicio autoritate din partea profesorilor, dar au fost multe discuții, multe schimbări și motivau studenții să fie creativi, să fie deschiși, să lucreze pe cont propriu și să aibă anumite opinii. Am venit înapoi în 1986, a fost în perioada când Iugoslavia s-a format, în timpul regimului comunist și, desigur, totul a devenit mult mai complicat. Administrația, înștierea la școală, nimeni nu îmi spunea de fapt care mi erau drepturile. Trebuia să stăm în sala de curs, trebuia să asculți de lector și apoi să mergi la examen și să reproduci materialele pe care ei le-au învățat. A fost mai puțină creativitate în acea perioadă și depindea foarte mult de profesori individuali. Sunt foarte mulțumită totuși de acei profesori individuali care au depus un efort imens pentru a angaja studenților și care ne-au ajutat să ne pregătim nu doar pentru școală sau pentru a urma o facultate, dar și pentru viață. Probabil vizita din București a fost puțin diferită față de ceea ce experimentați aici, în Timișoara, în regiunea Banat. Țările noastre au o puternică relație de mai mult timp, dar ceea ce vreau să spun este că conexiunile, legăturile nu sunt necesare strict diplomatic pentru relația dintre România și Croația, dar
Acest curs natural care vine dintr-o lungă istorie de prietenie dintre Croația și România se simte mai ales aici, în Banat. Care este opinia dumneavoastră sau cum putem să menținem și să consolidăm această prietenie când toată Europa trece printr-un proces de reconsolidare? Este adevărat aproape că văd proiectul european în pericol. We see a lot of centrifugal forces that are pulling it apart. The disagreements that we've had on many policies, including immigration, lack of solidarity that we've shown to each other. We need to go back to Trebuie să ne întoarcem înapoi la elementele de bază, la valorile fundamentale care subliniază proiectul european. Nu a fost vorba doar despre dezvoltarea economiei, ci și despre pace, libertate și siguranță. And Croatia and Romania are like-minded countries. We are against the European Union of several speeds or several tiers or a core and periphery. Susținem fiecare drept al fiecărui membru din țară să aibă aceleași drepturi și aceleași obligații și să fie capabile să profite de oportunitățile Uniunii Europene care ne sunt la dispoziție. I believe that today în prezent, cred că suntem prea concentrați. Așa cum se întâmplă în Londra, care a decis să părăsească, dar îi respectăm decizia oamenilor britanici. În orice caz, vrem să rămânem 27 și sper că mai multe țări vecine să se alăture Uniunii Europene. Nu înseamnă mai multe instituții, dar să fie mai aproape de oameni, să nu sufere de un deficit democratic și să fie mai eficienți în ceea ce privește fiecare zi din viață. First and foremost, it's youth employment. It's taking care of our young. It's educational responsibility. It's investing into innovation, into research, technology. It really is taking care that Europe not only holds pace with other world powers, but that we do become the most prosperous area of peace, security and stability in the world. And this is what Romania and Croatia will continue to do. And I'm looking forward to working together with Romania in the trio of presidency in 1919-2020. Croatia will be presiding in the first half. Și acum, la sfârșitul discuției noastre, excelența dumneavoastră, ați putea să dați studenților câteva direcții, câteva sfaturi pe care le considerați că sunt esențiale pentru ei să le urmeze în timpul anilor universitari și să le folosească în scop profesional, dar de asemenea să devină cetățeni mai buni într-o lume mai sigură și mai bună. În primul rând, să fii ambițios. Pentru că, dacă ești ambițios, poți obține orice ți-ai propus. Desigur, asta înseamnă să muncești din greu, să te dedici mult, să fii susținut de întreaga comunitate și să accepți uneori că nu vei avea succes tot timpul. Dar nu trebuie să fii descurajat. Ar trebui să o iei ca pe o lecție învățată și ar trebui să-ți continui drumul și să nu regreți trecutul. Totodată, să te folosești de trecut și să o iei ca pe o experiență pentru a-ți contura propriul viitor. Eu provin dintr-un oraș mic, cum spuneam, am fost născută când s-a format Iugoslavia, în timpul regimului comunist și nici nu am visat că într-o zi voi deveni președinte sau că o să călătoresc în toată lumea, care întotdeauna a fost visul meu. Even though it was not required at school at the time. So do not constrain yourself just to the activities. Am vrut să văd lumea, să văd diferite culturi, am început să învăț limbi străine de la o vârstă fragedă, chiar dacă nu era necesar
pentru școală în acea perioadă. Deci să nu te limitezi doar la ceea ce se învață în școală. Fii curios, cercetează, creează-ți un proiect propriu, fii conectat cu alți oameni, folosește avantajele noilor tehnologii, dar de asemenea nu uita de comunitatea care te înconjoară, de oamenii care te înconjoară, pentru că știm ceea ce contează în viață sunt oamenii, prietenii, familia. Întotdeauna am răspuns când mă întrebau cine este modelul meu în viață, dar este foarte dificil să ai doar o persoană luându-l drept model. Sunt o mulțime de bărbați și femei care îmi sunt modele. Who advocate for education, especially the right of girls, who are denied that right in a huge part of the world. But what's most important is that it's easy to. Cel mai ușor este să urmărești, dar cel mai greu este să conduci. So you should always think of yourselves in those terms of being a leader, of how you can lead in small things and then bigger things. And again, the future is in your hands. You are the leaders of tomorrow, and we are counting on you. Thank you so much, Your Excellency. We hope to enjoy in Timișoara, and have a nice day. Thank you very much.